Ai crezut că... Tu ai avut-o, nu? Spune lui maică ta să-și dea ochelarii jos să-i vezi ochișori. Vezi ochelarii ca să văd ochișorii. Bine, mai târziu. Acum... Hai mă, parcă ești baba Atlanța. Mă, că surâtă, măi! Da. Așa și uită-te cu ochii deschiși. Uită-te cu ochii. Uită, filmează ochii ei. Vezi și ochișorii ei de băbuță. Stai să-ți văd și dipsii. Ia vezi să spăla pe dinți. Și da. Nu mai, ce-i faci, mă? Nu mai el... Ce nu? Ochii, ți-am zis să dai și... Stai doar un pic cum mai filmești. Ochișorii. Ca bine. Asta e. Dă-ți tragă ochelarii jos. Să-ți vadă ochișorii. I-a văzut, gata. Ia uite, dar pune cu cusătura în spate, Viviana.